Salutări la toți, eu sunt Dan și astăzi vom face o serie de Minecraft. Nu numai astăzi, să ne jucăm mai mult timp în Minecraft. Azi o faci ceva în Minecraft, în creativ. Hai să începem. Este versia mai nouă. Sunt mai multe feluri de de cuburi, cum vă voi arăta. Iar laguri pur și simplu că eu și filmez totodată acum așa. Dați vă arăt ce-a apărut nou. Aici e nimic. Așa. Aici, tot nimic și cuburile au apărut. Uitați-vă aceste cuburi de istian, începând de istiană. Uitați așa anul acestea. Vom face azi o casă mare vom face. Din care cuburi noi să facem. Dați noi să facem din... Nu, dați neagră să o facem. Asta pur și simplu așa am făcut-o acum. Așa. Dați să începem. Mi-ai plăcut pentru că era nice și pentru că ciudai Bukowski, Bradbury și Wiles. Pentru că nu te-ai speriat de un tip ca mine plin de haos și avantgard. Pentru că mi-ai părut un exemplar de blondă deșteaptă, super deodată, extra stilată. Pentru că aveai caracter, mi s-a părut că vezi și tu lumea altfel. N-am știut că tu inclus fericirea în cec. Iarăși am călcat pe bec, trebuia să păs pe stop sau poate pe butonul rec. Vara cu Jimi Hendrix, toamna cu Miles Davis. La ușa mea doar room service. Aștept măcar o dată să vii tu, să-ți aduc aminte cum mi-ai spus de nepot să sar din barcă, pentru că și la mine sufletul a început să arde. Tu nu te temi sar, iar eu sar după tine. N-am știut că pot văzli atât de bine. Pentru tine e doar un lucru ordinar, un prost cu dragostea în buzunar. Versus un pleșcat pe Lexus, pot să numeri până la 10 sau măcar până la 1000. N-am de gând să mă ridic pentru una ca tine, presupunem că am pierdut în technical K.O.P.S. Curvo. Parcă nu-s căscat, dar totuși am căzut. Și parcă nu-s naiv, dar totuși am crezut în povești de genul științifico-fantastic, în cuvinte goale, în zâmbete din plastic, în zâmbete de unică folosință. Tu o făceai doar din obișnuință, tu o făceai doar pentru borderou. Prefer să spun acum de pou. Și încă o dimineață adorm cu forța, mă trezesc cu greață și mă întreb cine am fost, regele lumii sau încă un prost. Vara cu Jimi Hendrix, toamna cu Miles Davis. La ușa mea doar room service, de la prieten cer măcar un sfat, dar toate sticlele goale de Jack. Tu m-ai distrus, femeie, nou stres, doar din interes. De parcă mai fi cumpărat de pe AliExpress.
pagini aurii, compartimentul dragoste și flacuri pentru copii. Pentru tine e doar un lucru ordinar, un prost cu dragostea în buzunar. Versus umplești ca pe Lexus, poți să numeri până la 10 sau măcar până la 1000. N-am de gând să mă ridic pentru una ca tine, presupune că am pierdut în technical KO. Vom face cu șeriful acasă. De asta mai seară, la vedere, eu un Bogdan. Evident, data